Hei, salutare toți! De ce am făcut, nu știu câte video ca să vă fac video ăsta. De ce am făcut câteva videouri de vreo 3 sau de 30 de minute ce aș fac videouri, când nu are sunet și nu înțelegeam de ce. Deci vreau să vă arătați cum să vă instalați moduri sau alte chestii pentru Minecraft. Moduri, skin-uri, hărți diferite, ca hartă de OneBlock. Deci intrați pe MKPedal. Aici eu mi-am instalat un mod deja, intrăm pe Minecraft direct. Așa, am o hartă care am mod. Ăsta e OneBlock. Am 2 de zile, sincer, destul de bun. Zici că am 50 de zile făcute. Dacă vreți să facem o hartă aparte, de la 0, de OneBlock. Și dacă am un abonat, poate chiar și cu abonații. Efectiv, accept pe oricine. Dar trebuie să aibă Minecraft Education, nu merge cu orice Minecraft. Deci, modul care l-am instalat eu include mingi. Da, că n-am găsit modul și am zis rapid. Așa. Și fac scheme din câte se vede. Ia. Nu pot să schimb. Deci, fac cu asta scheme, dar nu fac cu toate, nu? Și pe asta dacă o arunc, efectiv o arunc, nu pot așa cu asta să-i dau. Cred că dacă vine mingea, sau ăsta e doar de, are atac de meci? 3. Cred că da, nu-i de făcut mingea. Da, îmi place la asta de basket. Nu, asta e de volei. Ați văzut? Ia, stop, desfăiem. Așa, o arunc și nu, el nu pică, trebuie să o lovești. Că altfel nu merge. Nu știu cum am făcut atunci. Dar nu știu cum am făcut, bro. Deci, nu știu, ăsta e, nu v-am învățat real. Deci ați înțeles, intrați pe Safari, pe Safari, scrieți aici, vedeți că nu e greu. Șterge MKPE. Ăsta primul. Ar trebui să vă apară MKPedal, adică MKPedal. MKPedal. Da, vă apare asta. Dacă vreți un bloc, scrieți OneBlock. Și da, ar trebui. Da, uitați. Nu știu ce vin reclamele astea aici. Deci eu zic că e de ajuns ce v-am învățat. Deci, pa, pa!